Bună! Alexandra Androni este numele meu. Mă aflu în redacția Digi24. E încă de dimineață, e destul de liniște pe aici. Ei bine, acum 10 ani de zile, cel mai probabil că mă aflam la M2, în așteptarea vreunui curs sau vreunui seminar. Sunt absolventa Universității Ovidius din Constanța, Facultatea de Dictere, specializarea jurnalism. Am terminat în 2011 și tot atunci am decis să iau calea capitalei. Am venit aici pentru un master de comunicare politică. Primul meu job a fost într-un departament de comunicare politică, iar apoi m-am întors la presă. Un an mai târziu, după acel job în comunicare politică, m-am angajat la Intact Media Group, unde am fost destul de statornică. 7 ani de zile am lucrat ca redactor la Antena 1, în online, iar anul trecut a venit pentru mine cu o nouă provocare, aceea a unui job la Digi24, așa că iată-mă aici. În prezent sunt editor de știri la digi24.ro. Lucrez cu informația în timp real, pentru că online-ul a devenit parte din viața noastră a tuturor de câțiva ani încoace. Ce am învățat eu în facultate, și printre altele, și mi-a prins foarte bine și vreau să știți și voi, este că am învățat să fiu și mai atentă la absolut tot ceea ce se întâmplă în jurul meu și mai presus de toate să fiu și mai competitivă, ceea ce vă doresc și vouă, viitori colegi, viitori jurnaliști, poate deja absolvenți de Ovidius. Vă aștept în redacție pentru că vă spun, avem nevoie de forțe proaspete în media. Baftă tuturor și să ne întâlnim pe holurile celor mai bune redacții din România și de ce nu din afară.